Salutare tuturor, eu sunt Daniel și bine m-am găsit la un nou episod din Agario. De data aceasta o să jucăm o serie mai specială, fiindcă acum m-am antrenat. Și asta e episodul 2. De data aceasta pot să joc mai bine și mai clar. Să vedem, îmi cer norocul. Îmi forțez norocul. Să vedem, ușor, ușor, hai că scap. Așa, vedeți? Nici n-am început bine și l-am mâncat. Câteam era mai mare ca mine. E bine, nu uitați să apăsați butonul de like pentru mai multe videoclipuri. Dacă vă place, apăsați like. Dacă nu vă place, puteți să nu apăsați. Dar, în fine. Deodată ce trece ziua, eu filmez 3 videoclipuri. Încă eu trebuie să filmez mai multe videoclipuri ca să... Că vreau și eu să ajung cu like-uri multe. În data aceasta o să schimbăm skin-urile. Stați așa. Așa. Stați așa. Gata, am început. Unde e atâta bine? Nu, mă duc acum. Vedeți? În 5 minute m-am făcut de 99. Deja 200. A fi internet. Păi nu aia de spate, de spate. E greu la de tot. După ce te obișnuiești, este mai ușor, dar apoi te obișnuiți, știi să joci perfect. Nu mai trebuie să te antrenezi deloc, dar momentan eu uite-l pe ăsta. Vedeți? Nu s-a blocat internetul. Eu am momentan Wi-Fi 10, da, fiindcă am Vodafone, dar n-am plătit bani ca să meargă. Momentan nu merge pe 10, dacă ăla e mai bun. Stați așa. Iar intra ca în episodul 1. Sper să vă placă. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, dacă vă place. Dar momentan o să jucăm și jucăm până o să mă obișnuiesc. Stați așa că mă mănâncă unul. E din ce în ce mai ușor. De îndată ce scap de ei, e din ce în ce mai ușor. Dacă nu scap de ei, din ce în ce mai greu. E imposibil să scap de ăștia. Trebuie să mâncăm bunine mai mici ca să putem să ne facem mai mari. Deci, nu știu ce să zic. Eu nici măcar n-am jucat. Prima oară de când a fost de level 1 mi-am forțat norocul și am fost de 7000. Am mâncat unul și a fost porcărie rău de tot că m-am mâncat ăla. Am mâncat unul, că avea prieten. Stați așa. Stați așa. Că îl fac eu pe ăsta. Acum
Ia uitați pe ea. Unii încearcă să dea buline, dar tu nu trebuie să-i dai, apoi sare după tine după ce îl faci tu mai mare decât pe el. Uitați mai bine. Da, sunt de 500 și nici măcar nu mi-am forțat norocul. Hieroglifele spun că o domniță de ajutor, nu o domniță de amor. Iar monstrul ar fi îngrozitor, nu hidos. Ia uitați. Nu sunt. Vedeți? Ușor. Ia uitați, 900 și nici nu mi-am încercat norocul. Măcar nu știu ce trebuie, ce poate să facă norocul. Vedați-vă sau nu palați. Fac ca pe piure. E cam greuț într-un fel. Când ești mic, e asta ca după tine. Dacă când ești mare, nu mai te interesează de care te-au mâncat și tu trebuie să-i mănânci pe cei care te-au mâncat pe tine. Aia fi o treabă. Nervoasă chiar. Faci așa. Vedeți? Va prieteneam pe el păcălesc. Wow! Uai! Uai! Ce te facă? Scuze, m-am enervat pe ăla. Sper să vă placă această serie, cum e și mie. Eu știu că vă place, cred. Acum vine Alex cu muzica. Alex, se treia să vii încoa cu muzica. Oprește muzica că filmez. Stați. Vedeți?
Deja dă 900. Vedeți ce minte are și ăla? Bobârnac. Cam enervant este, nu credeți? Despre ăștia care are prieteni e cam enervant, fiindcă când ai prieteni te șezi, te faci mai mare. Vedeți? Stați așa. E dificil când ăștia are prieteni. Hai să mai mână să mă fac mai mare. Gata, cam atât a fost cu seria de astăzi. Nu uitați să apăsați butonul de like pentru mai multe episoade.